Polis de 12.636 de lei sau moartea. Ați auzit bine, dragii mei. Aceasta nu este o ficțiune, nu este o glumă macabră, ci o realitate crudă, adusă direct din birourile rece ale statului nostru. O știre care ne îngheață sângele în vene, o veste care ar trebui să ne trezească pe toți, de la copil la cel mai înțelept bunic. Ascultați cu atenție, pentru că de la luna viitoare viața dumneavoastră ar putea depinde de o sumă absurdă, de aproape 13.000 de lei. Stimată bunica, dragă bunicule, tu care ai trudit o viață întreagă, tu care ai plătit taxe și impozite zeci de ani contribuind la acest stat, la această țară, tu care ai ridicat copii, ai crescut nepoți, ai muncit pământul, ai clădit case, ai ridicat Moldova din pulbere și ai transformat-o într-un loc cu speranță. Tu, gospodarul sau gospodina care nu a stat o zi fără treabă chiar și acum, la vârsta onorabilă, în loc să te bucuri de odihna bine meritată, mai pui o pâine pe masă, mai ajuți o fată sau un băiat, mai vinzi niște roșii în piață, mai ai grijă de nepoței pentru că copiii tăi sunt plecați în diaspora și acolo departe muncesc pentru un trai mai bun. Tu, cel care ai fost coloana vertebrală a acestei țări, ești acum pus în fața unei alegeri de neimaginat. Să plătești o sumă halucinantă pentru a avea dreptul la sănătate sau să fii pur și simplu abandonat, lăsat să te descurci singur cu boala și neputința. Spuneți-mi dumneavoastră, care ați muncit 40, 50 de ani, poate chiar mai mult, cu ce suflet primiți o astfel de veste? Câtă amară jignire simțiți când vi se cere să plătiți din nou pentru ceva ce ar trebui să vi se cuvină de drept? Nu vi se pare că e o batjocură fără margini la adresa decenței și a muncii dumneavoastră de o viață? Vă rog, scrieți în comentarii cât timp ați muncit și ce părere aveți despre această nedreptate. Lăsați-mi să aud vocea dumneavoastră. Și pentru că vocea dumneavoastră trebuie să fie auzită, iar drepturile dumneavoastră trebuie să fie apărate cu orice preț, vă rog să vă abonați la acest canal. Aici veți găsi mereu un sprijin, o informație clară și, mai presus de toate, o speranță. Nu ratați niciun videoclip, pentru că fiecare informație poate fi vitală pentru bunăstarea și liniștea dumneavoastră. Abonați-vă acum pentru a fi la curent cu toate modificările legislative și pentru a ști cum să vă apărați drepturile în fața nepăsării statului. Să ne amintim, dragii mei, cum era odinioară. Când ai ajuns la vârsta pensionării, după o viață de muncă cinstită, știai că primești o pensie, fie ea și modestă, dar știai și că ai acces la servicii medicale. Gratis, din bugetul public, din aceleași contribuții pe care le-ai făcut de-a lungul deceniilor, mergeai la medicul de familie, primeai trimitere la specialist, erai internat în spital dacă era nevoie. Era un sistem imperfect, desigur, dar care oferea o anumită siguranță, o anumită pace sufletească. Știai că, indiferent de greutățile vieții, măcar sănătatea ta nu va fi o povară financiară insuportabilă, o sabie deasupra capului. Acum însă, realitatea este cu totul alta. Una sumbră și plină de incertitudini. Casa Națională de Asigurări Sociale, sau CNAS, cum o știm cu toții, pare să fie uitat de scopul său primordial, acela de a proteja cetățenii, mai ales pe cei care au construit această țară. Cu o inimă rece și o birocrație de neînțeles, anunță că, începând cu luna viitoare, acei pensionari care, dintr-o pură necesitate de a supraviețui, mai depun o muncă, fie ea și neoficială, adică vând câteva legume din grădină la piață, au grijă de nepoți pentru vecini, ajută la curățenie în gospodăria cuiva sau fac alte mici treburi pentru a-și rotunji venitul infim. Acești oameni, acești eroi ai rezistenței cotidiene, vor fi lipsiți de dreptul la asigurare medicală gratuită. Și nu doar atât, dar vor fi obligați să cumpere un polis de asigurare la prețul integral. Un preț care este pur și simplu astronomic pentru majoritatea pensionarilor noștri, 12.636 de lei. Gândiți-vă, dragii mei, ce înseamnă această sumă pentru o pensie medie în Moldova? Ce înseamnă pentru o bunică din satul Sărata Galbenă care vinde câteva ouă la piață pentru a-și cumpăra medicamente? Ce înseamnă pentru un moșneac din Costești care mai lucrează o zi, două la o gospodărie învecinată pentru a-și permite o pereche nouă de bocanci? Acești bani nu îi au. Nu îi au și nu au de unde să-i scoată. Iar consecința este terifiantă. Dacă nu plătești polisul, ambulanța nu-ți va veni la ușă. La policlinică nu-ți vor lua nici măcar tensiunea arterială, nu vei primi un pansament, nu vei beneficia de medicamente compensate. Practic, ești lăsat să mori în tăcere,
în lipsa unui sistem care ar trebui să te protejeze. Este o condamnare la suferință și de prea multe ori la moarte pentru cei mai vulnerabili dintre noi. Cine sunt acești pensionari aflați în zona de risc, dragii mei? Sunt exact cei pe care îi întâlnim în fiecare zi, în fiecare sat, în fiecare oraș. Sunt bunicii noștri, părinții noștri, vecinii noștri. Sunt aceia care, în ciuda vârstei și a pensiilor mizerabile, refuză să stea cu mâna întinsă și încearcă să-și păstreze demnitatea prin muncă. O muncă informală adesea, pentru că piața muncii oficiale nu îi mai acceptă sau pentru că birocrația îi descurajează. Sunt femeile care în sate mai croșetează o ie, mai cos un șervet, mai vând o găleată de prune la marginea drumului. Sunt bărbații care, cu spatele aplecat și mâinile bătătorite, mai repară un gard, mai sapă o grădină pentru un vecin, mai duc un sac de lemne. Sunt neamurile și cumătrii care se ajută între ei, așa cum am fost învățați o viață întreagă, fără chitanțe și fără acte, doar pe baza încrederii și a omeniei. Gândiți-vă la bunica Elena din satul Seliște, care, deși are aproape 80 de ani, încă se trezește cu noaptea în cap să mulgă vaca și să facă brânză proaspătă, pe care o vinde apoi la piața din oraș pentru a-și cumpăra medicamentele de inimă și pentru a-i trimite nepoatei din clasa a 8-a un ghiozdan nou. Acum, ea ar trebui să plătească 13.000 de lei? De unde, vă întreb? De unde să scoată acești bani? Din brânza pe care o vinde? Este o rușine. Sau la Moș Gheorghe din Drăsliceni, un gospodar adevărat care a muncit o viață la colhoz, apoi a fost șofer. Acum, cu pensia de 1.800 de lei, el nu-și permite nici lemne pentru iarnă. Așa că mai ajută la încărcat cereale la moara din apropiere. Pentru o sumă modestă pe care o folosește să-și repare acoperișul spart sau să-și cumpere câteva provizii. El, care a contribuit 10 de ani la fondul de pensii și asigurări, acum va fi pedepsit pentru că nu vrea să moară de foame și de frig? E o realitate sfâșietoare, dragii mei. În timp ce copiii noștri sunt plecați în străinătate, trimițând bani acasă cu sudoarea frunții, statul moldovean își abandonează părinții, lăsându-i pradă bolilor și sărăciei. Și ce ne rămâne nouă? Să privim cu ochii în lacrimi cum bunicii noștri sunt tratați ca niște paria, doar pentru că refuză să cedeze și să aștepte moartea. Și în mijlocul acestei tragedii, statul mai vine și cu vești bune despre creșteri de pensii pentru anumite categorii. Da, dragii mei, ați auzit bine. Pentru anumite categorii se promit majorări. Dar ce fel de majorări? Niște sume infime care de-abia acoperă scumpirile aberante la alimente și servicii, dar care cu siguranță nu vor acoperi un polis de asigurare de aproape 13.000 de lei. Este ca și cum ți-ai oferi o bomboană în timp ce îți iau casa. E o falsă speranță, o iluzie ieftină, menită să distragă atenția de la adevărata problemă. Cine sunt cei care, teoretic, ar putea beneficia de aceste majorări? Poate cei care au o vechime completă în câmpul muncii, poate cei care au beneficiat de anumite condiții speciale de muncă. Dar chiar și pentru aceștia, o creștere de câteva sute de lei, dacă va fi și dacă va fi aplicată corect, va păli în fața poverii de 12.636 de lei. Este o ruletă rusească în care statul se joacă cu viețile cetățenilor săi. Și mai este un aspect, nu trebuie să uităm. În adâncul sufletului nostru de moldoveni, noi știm ce înseamnă familia. Știm ce înseamnă să-ți respecti părinții și bunicii. Ei sunt rădăcinile noastre. Ei sunt istoria vie a neamului nostru. Iar când statul calcă în picioare demnitatea lor, el calcă în picioare demnitatea noastră, a tuturor. Acest guvern a uitat de unde vine, a uitat cine sunt oamenii care l-au pus acolo. Acum, dragii mei, după ce ați ascultat aceste realități dure, vă mai rog încă o dată să vă faceți auzită vocea. Poate ați fost deja puși într-o situație similară, poate știți pe cineva care a fost obligat să plătească pentru sănătate, deși a muncit o viață întreagă, ați avut probleme să accesați servicii medicale la primărie sau la medicul de familie din cauza unor chichițe birocratice. Spuneți-mi ce este cel mai greu pentru dumneavoastră în sistemul actual de sănătate. Ce anume v-a durut cel mai mult? Lăsați un comentariu cu experiența dumneavoastră, pentru că fiecare poveste contează, iar împreună suntem o forță. Acum, haideți să vedem ce putem face. Nu putem sta cu mâinile în sân și să acceptăm această nedreptate. Iată câteva sfaturi practice, ca de la un jurist care vă este alături.
În primul rând, documentați-vă. Dacă ați primit vreo notificare de la CNAS, citiți-o cu atenție. Nu semnați nimic fără să înțelegeți pe deplin implicațiile. Orice venit, chiar și unul mic și informal, poate fi interpretat ca motiv de anulare a asigurării gratuite. Înțelegeți exact pe ce bază vi se solicită plata polisului. În al doilea rând, nu vă lăsați intimidați. Dacă vi se cere să plătiți suma de 12.636 de lei și nu sunteți de acord cu această decizie, aveți dreptul să contestați. Este un drept fundamental. Puteți depune o contestație la CNAS în termenul legal, explicând situația dumneavoastră. Menționați că veniturile dumneavoastră informale sunt minime și nu vă permit să achitați o astfel de sumă. Solicitați o reevaluare a cazului dumneavoastră. În al treilea rând, căutați sprijin juridic. Nu încercați să vă descurcați singuri. Legea este complexă, iar instituțiile statului pot fi copleșitoare. Eu sunt aici pentru dumneavoastră, dar și alți avocați specializați în dreptul muncii și al pensiilor vă pot oferi consultanță. Un jurist vă poate ajuta să redactați contestația, să o depuneți corect și să vă reprezinte interesele în fața CNAS sau chiar în instanță, dacă va fi cazul. Să știți că există asistență juridică gratuită pentru persoanele cu venituri mici. Interesați-vă la primăria locală sau la centrele de asistență juridică. Poate primăria voastră are un jurist care vă poate îndruma măcar să nu vă simțiți singuri în această luptă. În al patrulea rând, organizați-vă. O singură voce poate fi ușor ignorată, dar multe voci împreună formează un corp puternic. Discutați cu vecinii, cu prietenii, cu rudele. Dacă sunteți mai mulți în aceeași situație, puteți depune petiții comune sau vă puteți adresa organizațiilor neguvernamentale care apără drepturile pensionarilor. Nu lăsați să se creadă că sunteți puțini sau că nu vă pasă. Fiecare om, fiecare gospodar contează. În al cincilea rând, documentați-vă financiar. Păstrați toate chitanțele, toate dovezile de venit, chiar și cele mici, toate documentele legate de pensie. Acestea pot fi cruciale în cazul unei contestații. Dacă primiți ajutoare de la copii din diaspora, este important să aveți o imagine clară a situației dumneavoastră financiare. De asemenea, informați-vă la primărie despre eventualele ajutoare sociale sau compensații pentru persoanele vulnerabile. Uneori, primăriile, prin intermediul asistenților sociali, pot interveni pentru a clarifica anumite situații sau pentru a oferi sprijin în cazuri excepționale. Vorbiți cu asistentul social din localitatea dumneavoastră, ei sunt acolo să ajute. Și cel mai important, nu disperați. Știu că este greu, că viața la bătrânețe în Moldova este o continuă luptă, dar nu sunteți singuri. Eu sunt alături de dumneavoastră și sunt mulți alții care vă susțin. Lupta pentru dreptate este o luptă pentru demnitate. Acum, dragii mei, după toate aceste informații, după ce am analizat această nouă lovitură la adresa celor mai vulnerabili, ne întoarcem la întrebarea de la început. Polis de 12.636 de lei sau moartea. Este aceasta o întrebare pe care statul ar trebui să o pună vreodată cetățenilor săi? Este asta o realitate cu care trebuie să ne obișnuim? Eu refuz să cred că da. Eu refuz să accept că munca dumneavoastră de o viață merită o astfel de batjocură. Spuneți-mi, dragi pensionari, cu inima pe masă, dacă sunteți gata să acceptați această sentință fără să luptați. Veți plăti cei 12.636 de lei sau veți lupta pentru dreptul la o bătrânețe demnă, cu acces la sănătate, așa cum vi se cuvine? Aștept răspunsul dumneavoastră în comentarii. Fie ca vocea poporului să răsune și să fie auzită de cei care au uitat de unde vin și cui îi slujesc.